e asta strâmb. Na, Ce nu mi-a spus? că n-am văzut. E și celălalt strâmb. Ia a mea. Corect. Dai și un multi mai mare? Mai mare, nu 6X. Mai. Mai mare. Bă, ce janghină. Să vedem mai devreme. N-avea nimic. Mă, că cine ce dracu ai? Mă, unde te-ai uitat tu până acum? Că doar ce-am apărut în cadru de 2 minute. Când mai faceți și voi miliardul așa de început de an, tăule, e mult până la miliardele la viața mea. E mult. E greu. Crezi că să fac miliarde așa pe bandă rulantă? E mult, e greu. Bun, ok, mult mai mare. Bun, și 12. 20, 22, 35. Bun. Bun. 18 bețe. Not bad, not terrible. Și continuă. Ha, continuă. Te dai degeaba. Ah, este clar aici. Și pe mine mă dor ovarii. Fuck. Te chiri bine, man. 150 de luat. Ha? Ce stai? Dar cum mă dus aminte? Da, Cum Cătălin. 150 de luat. Ultimul meu. Ah, Dar cum mă dus aminte? da. Good morning, lady. Mhm. De la mama, de la M-am uitat. tata. La un timp să rățin de la postat. Bună, guys! Nu uitați, dacă vreți să aveți parte și voi de cele mai bune plăți și cele mai mari câștiguri, intrați pe linkul din bio. infocasino.ro. Și dacă vreți să ne fiți alături în fiecare seară, vă așteptăm pe YouTube, pe canalul Fetele la Joacă, de la ora 23. 23. Vă pupăm! Ciao.